ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi, după cum v-am promis, suntem prezenți la lansarea Ghidului de dezvoltare personală pentru tineri. Vorbim cu Gabriela Taș. Bună ziua! Bună ziua! Mulțumesc că ați acceptat invitația de a vorbi în emisiunea astăzi. Cu mare drag! Aș vrea să ne vorbiți un pic despre acest proiect. Noi l-am prezentat deja în linii mari, dar aș vrea să ne dați detalii. Da! Acest proiect este, de fapt, un proiect de suflet al nostru, al tuturor celor care ne-am implicat, pentru că, în afară de timp, am implicat foarte multă energie, am pus foarte mult suflet, pentru că intenția cu care am pornit la drum a fost una dintre cele mai înălțătoare, pentru că ne-am dorit să ajungem la inimile adolescenților, că nu pot să mai zic inimile copiilor, ci a tinerilor adolescenți. Ei oricum trecând prin perioade de schimbare cumva, ei acum își așează cumva cadrele în interiorul lor și, bineînțeles, tot ce este legat de dezvoltare personală din perspectiva mea este legat de creșterea lor, de viitorul lor, de cum își construiesc ei și pe ce își pun ei bazele, ca să meargă mai departe în viață și să aibă, de fapt, o temelie solidă, ca să-i spunem așa. Da, iată că în sfârșit este abordată partea de adolescență, care este atât de provocativă din toate punctele de vedere și este provocativă și pentru tineri și pentru părinților și mai ales pentru profesori, că trebuie să facă față la asta. Iar ghidul de dezvoltare personală este un ajutor și pentru copii și pentru profesori și totodată îi ajută și îi stimulează în această parte de dezvoltare personală, care înseamnă până la urmă capacitatea de armonizare și adaptare pentru viitor. Așa este, mai ales că eu mă simt foarte confortabilă în zona asta a tinerilor și adolescenților. Eu predau, de altfel sunt și profesor printre alte roluri pe care le mai am și chiar predau la liceu. Adică toată ziua sunt cu ei, ca să spunem așa, și într-o formă mai degrabă într-un cadru formal și informal, pentru că încerc să îmbin, cum să zic, partea asta de a parcurge o curiculă, de a parcurge o programă, dar pe de altă parte, dincolo de asta, ei sunt foarte receptivi dacă te și apropii de ei și dacă poți să pătrunzi dincolo de statutul de elev, să spun, de a sta în bancă, de a nota sau a recepta niște informații, da? Când vine vorba de dezvoltare personală, până la urmă, și ce am luat noi în considerare în ghidul pe care astăzi l-am lansat, și zic eu și cred că zicem noi cu toții că a fost o lansare extrem de reușită, îmbinată de asemenea și cu partea de prezență așa informală, dar și cu partea emoțională. A fost așa un mix frumos, reușit întâlnirea de astăzi. S-a simțit o vibrație astăzi, și emoția, în primul rând. Că tot am spus că am pornit la drum cu multă emoție și multă implicare. Așa și cu adolescenții de la clasă, și ei își doresc, dincolo de toate, o foarte mare apropiere și până la urma urmei, ei vor să fie văzuți și înțeleși. Și ce să facem, că noi în agitația asta de zi cu zi, mai ales și în calitate de părinte și în calitate de profesor, ne prioritizăm anumite lucruri. Nu putem întotdeauna să ne pliem și nici nu știm de fapt ce gândește sau ce face elevul sau ce preocupări are în momentul respectiv, ci în permanență, sau nu chiar în permanență, de cele mai multe ori suntem axați spre a transmite o informație, spre a da directive, spre a avea așteptări să facă într-un fel sau altul adolescentul, tânărul respectiv, și undeva aici se rupe cumva firul și acest ghid vine și punctează anumite aspecte. Eu am vorbit despre alegeri, de exemplu. Despre alegeri, că din perspectiva mea sunt foarte importante alegerile pe care le facem în viață și chiar ne definesc cu adevărat și pe noi cine suntem și ce o să devenim. Pe de altă parte, e foarte importantă creativitatea, eu observ și la clasă, pentru că
Nu mai există partea asta de a dezvolta, de a căuta cumva în cotloanele minții tale și să dezvolți partea de creativitate. De asemenea, stima de sine e extraordinar de importantă. Da? Tot ce se vorbește despre bullying, de asemenea, da? Dacă noi încercăm, asta au fost doar câteva exemple despre ceea ce o să regăsească și telespectatorii în ghid, bineînțeles, dacă există curiozitate în direcția aceasta, și nu vreau să mă lungesc foarte tare, că dacă apuc să vorbesc despre acest ghid, ce să zic multe, da? Și ca și concluzie, nu știu, pentru mine chiar face o diferență și consider că ne-am adus contribuția într-un sens favorabil și constructiv pentru generațiile care vin. Da. Cum a fost feedback-ul de la clasă? Că deja l-ați aplicat. Da, eu am susținut multe lecții la clasă, pentru că am venit și eu la rândul meu pe parcursul pe toată perioada, da? Pe parcursul derulării proiectului, am venit cu feedback de la clasă și feedback-ul a fost unul foarte bun, la modul că ei au fost extrem de receptivi. Așa. Ideea este că mi-a fost greu să țin lecțiile din ce perspectivă? Cei care sunt la liceu nu au ora de dirigenție inclusă în program și atunci trebuie să găsești timpul aferent, pentru că eu predau alte materii pe socio-umane, și trebuie alocat un timp, totuși 50 de minute să poți să ții lecția și să poți să aduci într-adevăr plus valoare acolo și să transmiți corespunzător informația. Dar, pe de altă parte, dacă dăm deoparte aspectul ăsta, am făcut cât am putut de mult și cât am putut de bine și feedback-urile au fost foarte favorabile. Ei așteaptă cumva să se întâmple și alte lucruri, dar direcția până la urmă o dăm tot noi, adică în calitate de adulți și de profesori și de părinți acasă și de ce rol lor mai avem. Sigur, dar cel mai important este că ei vor această ghidare. Da. Și că o acceptă, o primesc și o pun în aplicare și la clasă și în viața lor. Iar acesta trebuie să fie un plus și pentru viețile lor și pentru viețile părinților lor. Pentru că până la urmă copiii noștri sunt viitorul și al nostru. Da. Nu doar al lor. Exact. Păi până la urma urmei, dacă stăm să ne gândim un pic, în afară de bagajul ăsta la nivel teoretic pe care îl avem, să zicem, în mare parte și putem spune de multe ori, asta știu. Asta, da, lasă că asta știu, dar mai departe, ok, dar tu știi asta, dar ce faci cu ce știi și cum o aplici în viața ta, în practică, da? Exact. Că așa și la clasă au mai fost situații în care elevii spuneau, doamna, asta o știu, o cunosc. Bun, dar ce faci mai departe? O aplici cu adevărat în viața ta sau cum se întâmplă lucrurile? Da. Exact, iar ăsta este rolul ghidului, ca să-i ajute să-și aplice. Exact. Pentru că merge mai departe de atât. Nu rămâne doar la nivel de ghid și la nivel de teorie, ci mergem mai departe, să facem pașii următori și avem multe proiecte pe mai departe, așa că ținem aproape. Sigur, cu o mare certitudine sunt aici pentru celelalte proiecte pe care le faceți, pentru că este nevoie și sunt un mare susținător, mai ales al proiectelor care vin pe parte de adolescenți viitori tineri. Mulțumim mult pentru susținere, mulțumim! Cu mare drag și vă mulțumesc și eu pentru interviul pe care ni l-ați acordat. Și din partea mea, cu mare drag! Este ceva rar pentru educație. Ca să dau un indice de multiplicare și noi vom folosi acest material și indicele de multiplicare va fi 1 la 17.000, pentru că proiectele pe care le avem cu cei de anul întâi sunt în zona aceasta. Noi încurajăm de fiecare dată și avem direcții tot pe bază de voluntariat și la noi în universitate pentru evitarea abandonului, pentru încurajarea performanței, dar și pentru reorientarea sau orientarea în cariera pe care și-au ales-o poate la un moment dat greșit. Un astfel de diamant educațional va aduce bogăție cu siguranță în universitate, mai ales că pilonii pe care este creat sunt clar din valorile pe care dumneavoastră le promovați la nivel uman. De aceea vă asigurăm că de acum încolo îi vom invita pe colegii dumneavoastră inimoși și în cadrul universității, pentru că acel diamant trebuie să fie însuflețit de oameni de calitate. Mulțumesc pentru invitație, Bogdan.
Mulțumim tare mult, Alexandru, că ești alături de noi. Ne încurajează de fiecare dată. Ești reprezentativ, vrei, nu vrei, ești reprezentativ pentru noi. Iar proiectele tale sunt foarte frumoase și încurajatoare pentru noi în Constanța în general. Vreau să te rugăm, dacă poți să fii alături de noi, să înmânăm un trofeu către profesor consilier școlar Anca Morcan. Mulțumim tare mult, Anca, ne faci onoare că ne-ai susținut în acest proiect. Anca a atins inimile a 300 de copii. Vorbim acum cu Magda Bey, coordonator de județ și lider Asociația Maxwell. Bună ziua, Elena! Mulțumesc tare mult pentru invitație și pentru deschiderea ta de a fi aici alături de noi. Îmi mulțumesc foarte mult că m-ați invitat și că mi-ați oferit această șansă. Pentru mine este o reală oportunitate din perspectiva faptului că îmi doream foarte mult Ce frumos! și foarte mult timp să existe un astfel de proiect care este extrem de important pentru copiii noștri. Da, indiferent că sunt mititei, că sunt la liceu sau că deja au crescut, au nevoie de partea asta, iar ceea ce faceți voi este extraordinar. Mulțumim tare mult! Să știi că cu ajutorul acestui proiect am descoperit o lume diferită în jurul nostru, de la oameni ca tine care ne-au susținut să promovăm ghidul și sponsori, parteneri care ne-au ajutat să putem să realizăm această conferință de presă, gala, să printăm, să tipărim 1500 de bucăți de ghiduri. Mai mult decât atât, avem și BCR-ul, Banca Comercială Română Aproape, care a scris o lecție de educație financiară în ghidul nostru de dezvoltare personală pentru tinerii din România, clasa a 9-a, a 12-a. Iată cum am reușit să construim cumva, făcând o ședință de brainstorming cu profesorii din Constanța, pentru că de aici a pornit ideea ce putem face bun pentru voi, cum putem să vă ajutăm, dragi profesori, ce vă lipsește, unde am putea să adăugăm valoare, pentru că noi ne-am înființat acum 2 ani de zile, am venit prima oară în primul an cu o curiculă de 6 lecții, apoi am venit în al doilea an cu o curiculă de 12 lecții și iată că am ajuns în al 3-lea an să venim cu un ghid de dezvoltare personală pentru tineri. Dar nu s-ar fi putut întâmpla toate lucrurile astea decât prin membrii voluntari, profesori în școli, care la orele de dirigenție au atins inimile a 51.000 de copii în întreaga țară, iar în Constanța avem undeva la 200 membri din cei 1500 la nivel național și suntem în 34 de județe din țară deja. Și iată cum prin feedback-urile elevilor, deci nu doar feedback-ul profesorului, ci prin feedback-ul elevului de la clasă, am reușit să construim acest ghid de dezvoltare personală astfel încât să răspundă la nevoia lor. De fapt, cum am făcut lucrul ăsta și care e nevoia lor? Nevoia lor este să fie echipați cu competențe pentru viață. Da. Imaginează-ți, Elena, ce înseamnă să nu înveți despre dezvoltare personală la 30, 40, 50 de ani, că viața te copleșește, și cum ar fi să înveți despre dezvoltare personală la 14, 15, 16, 17, 18 ani, da? Deci faci altfel alegerile cele mai potrivite în viață, ai o atitudine corespunzătoare, obții tot ce e mai frumos în oameni, la profesori, știi cum să le vorbești, știi să fii prietenos, plăcut, și știi să te vezi pe tine și să te cunoști. O oglindă, bravo, Pentru că dezvoltarea personală da. este în primul rând despre sine, ca să poți să dobândești aceste abilități în social. Da. Până la urmă asta este esențialul și asta este minunat la proiectul vostru și este absolut extraordinar că ați reușit să umpleți toată țara. Da, e foarte, foarte adevărat. Cred că se întâmplă într-un mod organic, deci când comunitatea și universul are nevoie de un astfel de material, există și un fel de absorbție naturală prin care efectiv am avut sentimentul că am scris ghidul și că practic comunitatea ni l-a luat din mână, l-a printat, l-a mediatizat, l-a promovat, ne-au ajutat, ne-au sponsorizat și am ajuns să avem posibilitatea să organizăm o gală unde vrem să celebrăm profesorii din România. Da. Mâine este Ziua Mondială a Educației, iar noi vrem să adăugăm valoare profesorilor, educatorilor, învățătorilor, vrem să le spunem la mulți ani, vrem să le spunem că iubim și că le mulțumim pentru toată strădania lor de dimineață până seara de a-i
coordona pe copii și de a-i lua de la nivelul la care se află de leadership și de a-i ajuta să urce la un nivel următor, astfel încât să poată să reușească în viață. Cred că fiecare dintre noi avem, cel puțin în amintirea noastră din școală, un profesor care ne-a motivat să ne facem poate profesor mai departe, sau medic, sau eu știu, profesor de istorie, am văzut, de geografie. Deci eu sunt convinsă că ne găsim mentori în școală în rândul profesorilor. Absolut, întotdeauna există o persoană semnificativă pentru fiecare copil în parte. Un profesor este semnificativ și ghidează viața. Cu atât mai mult dacă unul dintre acești profesori acceptă și pune ghidul acesta în aplicare, cu atât mai mult va fi un succes din toate punctele de vedere. Da, Elena, știi că ai spus foarte bine, îi ghidează în viață, ai spus, da? Cât de fain ai spus, pentru că, uite, aici am premiat câțiva profesori dintr-un top 6 profesori care au atins inimile a unui număr extraordinar de mare de copii. Spre exemplu, primul trofeu a fost oferit unei profesoare care a avut 700 de copii cu care s-a întâlnit și a avut un impact la clasă, la 700 de copii, în condițiile în care, ca și membru voluntar, putea să se vadă cu cel mult 200 sau 150. 700 de copii înseamnă ceva extraordinar. Cum să nu te motiveze să nu venim în 2 ani de zile cu un manual de dezvoltare personală pentru tineri? Cum să nu te determine să creezi lideri din grădiniță? Cum să te facă să te oprești? Înțelegi, Elena? Deci, practic, ne-am venit cu o idee, societatea ne-a răspuns, comunitatea ne-a răspuns, tinerii copii ne-au dat feedback-urile și în felul ăsta au început mâinile să scrie, întâlnirile să se realizeze în 10 luni de zile, în fiecare joi și vineri, între ora 8 și ora 10 dimineața, era vorba doar despre acest ghid de dezvoltare personală. Am luat fiecare lecție, am împărțit între autori, autorii fiind medici, ingineri, economiști, antreprenori, psihologi, da? Și consilieri de dezvoltare personală și alături de două doamne profesori care ne-au alocat așa de mult timp, deci efectiv drumul lor spre casă, vorbim despre Cristina Chivu și Anca Morcan, mergeau spre Hârșova și o oră jumătate erau cu noi la telefon în drumul spre casă și zicea, haide să folosim din timpul ăsta de dimineață să vorbim, nu avem cum să vedem pe cameră, dar haide să folosim timpul ăsta și să vedem. Și tot întrebam, cum sună exprimarea asta? Cum ți se pare structura asta de lecție? Poți să ne ajuți la clasă să o aplici, să ne dai feedback? Da, este excelentă, dar vreau și o fișă de lucru. Perfect, nu mai scrie tu fișa de lucru, hai să facem noi. Ideea este, profesorii au foarte multe situații de dat, statistici, foarte multe materiale de pregătit. Aproape că sunt și manageri dumnealor, adică au tot felul de funcții și de obligativități care cumva nu le mai permite să-și organizeze timp pentru ora de dirigenție. Și atunci dumnealor ne-au cerut, ne-au solicitat, faceți și fișele, în momentul în care mergem la clasă și începem să susținem lecția, tânărul are fișa de lucru și în felul ăsta lecția se derulează, iar el rămâne cu o conștientizare, măcar dacă nu mult mai multe, care ar putea să-i schimbe viața. Cu siguranță eu va schimba, mai ales că ghidul vostru a fost updatat și a fost corectat prin feedback-ul lor. Asta demonstrează nevoia reală, asta demonstrează că nu a fost un proiect făcut numai ca să fie făcut. Turnat și livrat. Da, turnat și livrat, că mai vrem să mai bifăm ceva. De comunitate. Este scris de nevoie reală. Promovat de comunitate și susținut. Sigur. Deci, pur și simplu, cred că lucrurile cele mai corecte îți dai seama de ele în momentul în care comunitatea îți dă un răspuns. Și dacă ai o atenție pentru partea asta și înțelegi că noi ca antreprenori, ca părinți, suntem responsabili pentru tânăra generație. E în responsabilitatea noastră să-i ajutăm, să-i susținem, să se echipeze cu competențe pentru viață, cum ar fi iertarea, să nu-și facă dreptate singur, să nu fie agresiv sau să fie reactiv, să aibă puțină de răbdare și să facă alegerile cele mai potrivite care sunt în manualul nostru. Să învețe despre cum să-și imagineze viitorul, pentru că poate că vrea să-și aleagă o nevastă frumoasă și să aibă o casă cu 2 etaje. Pe asta costă bani, deci pentru asta trebuie să-ți continui școala, trebuie să studiezi foarte mult, să-ți alegi niște mentori și să ajungi să-ți dai seama cam care este bugetul de cheltuieli cu care poți să ai casa și să poți să ai alături așa o soție frumoasă sau un bărbat frumos, cum ți-l imaginezi. Cred că ar trebui puși mai mult în situația asta despre viață. Exact, iar toate astea se pot obține, se pot crea. Este o aplicabilitate excelentă pentru că, dincolo de percepția lor, vreau totul ieri, pentru că asta este societatea la momentul actual, pot avea o valoare reală a faptului că tot ceea ce obții în viață, obții pe muncă și pe răbdare și pe determinare. Iar asta arată ghidul vostru din punctul meu de vedere. Învață să facă asta, ceea ce este esențial. Mulțumesc foarte mult! Și eu mulțumesc, Elena, mulțumesc tare mult amândouă.
și cu mare drag la următorul proiect sigur voi fi prezent. Mulțumim că ne sunteți aproape. Mulțumim Cu mare tare drag. Nu întâmplător că avem acest eveniment astăzi. Este un moment de bucurie și de sărbătoare pentru noi. Mă aflu la un prezidiu la care se află și foarte mulți alți prieteni. Spuneam mai devreme că e vorba azi de echipă. Așa de lungă este vorba și despre prietenie. Și oriunde m-aș uita, văd prietenii și colaboratorii dragi și de lungă durată ai Inspectoratului Școlar de Județean Constanța. Și văd în stânga mea și trebuie să-i mulțumesc noului meu prieten, îl consider, prestizul meu, domnul Sorin. De ani de zile ne-am propus să avem acest concept de școală deschisă. Și școala deschisă, putem să vorbim și ca spațiu fizic, dar putem să vorbim în primul rând ca mentalitate. Pentru că avem foarte mulți profesioniști, foarte mulți specialiști în sistemul nostru de învățământ de universitate. Dar întotdeauna am avut nevoie și de acei specialiști care putem să ne îndrume, să ne sprijine și să le arate copiilor, elevilor, și altfel, din altă perspectivă, aceea care de multe ori ne scapă, pentru că putem să o recunoaștem, nu le știm pe toate. Ne dorim acest lucru și copiilor, dar este complicat să acoperim ceea ce înseamnă valorile care vor fi căutate pentru ziua de mâine, competențele care vor fi căutate pentru ziua de mâine. Și aici, întotdeauna am avut nevoie de sprijin. Și vom avea întotdeauna nevoie de sprijin. Eu mă bucur, nu o să-i număr toată echipa mea. Este mult mai amplă și numai dacă ar trebui să mă limitez la cea din cadrul Inspectoratului Școlar Județean Constanța, ar trebui să mă încerc răbdarea, dar echipa mea se extinde și în unitățile de învățământ din Județul Constanța și unitățile conexe. Eu consider că am, cel puțin la nivelul inspectoratului, foarte mulți prieteni. Sper să mă vadă și ei în egală măsură. Trebuie să-i mulțumesc în primul rând Marie Bergeron. De 2 ani de zile a fost omul nostru de bază, Magda spunea, tot așa, în fața ușii, am auzit că e greu să ajungi la inspectorul școlar general. Dar nu că n-ar vrea să se întâlnească. Pe de o parte are foarte mulți parteneri, prieteni, pe de altă parte are oameni care pot să sprijine acest demers și mă consider suplinit cu vârf și îndesat de activitatea primară, mai așa ne spun, doamnei inspector școlar, da, să fim oficial. 2 ani în care oamenii noștri care zilnic ating sufletele, și mă refer la colegele noastre profesori consilieri școlari, s-au dedicat acestor activități care constituie suport pentru ghidul pe care astăzi îl avem aici, punând fiecare dintre dumnealor o piesă de puzzle la ceea ce astăzi avem să le oferim ca reper elevilor cărora ne dedicăm în fiecare zi. Ne preocupă să își dezvolte elevii cărora ne dedicăm activitatea competențe. Vorbim cu Oana Icel. Bună, Oana! Bună, Elena! Din nou! Bine te-am regăsit! Mă bucur foarte mult că ne regăsim în contextul acesta de lansare. Deja s-a terminat lansarea. A fost o lansare foarte plină de emoții și de entuziasm. Toată lumea era fericită și emoționată. Într-adevăr, e o lansare superbă, absolut superbă. Mulțumim! Cum a fost? Povestește-le și telespectatorilor noștri, că sigur poți să le spui mai mult decât mine. Eu încă sunt așa plină de emoții. A fost și pentru noi prima dată. Am cerut și noi feedback. Chiar în sală spuneam, când se termină, dați-ne un feedback constructiv. A fost de bine, ce poate fi îmbunătățit. Desigur. Ce am auzit de la tine, am auzit de la foarte mulți din cei prezenți în sală la lansarea oficială, la conferința de presă, că a fost emoție, că a fost cu bucurie, că a fost
cu autenticitate, că au venit până și copii, mă rog, tineri, împărtășind experiența lor. Și așa mi-am și dorit, pentru că tot ce am făcut aici am făcut din inimă, din bucuria de a dărui, bucuria de a fi voluntari. Fiecare are business-urile lui, joburile lui, să zic așa, dar noi totul aici, timp de 2 ani deja, de când este Asociația Maxwell, o facem pentru că avem un de ce al nostru. Ne dorim să investim în educația tinerilor și să investim în viitor. Da, asta este cel mai important, pentru că până la urmă asta s-a simțit în sală, această dorință de implicare, această pasiune care vine dincolo de toate celelalte, cum ai spus, profesii, statut, tot. Nu. Exact. Am zis să dăm la o parte orgolile, așa ca să vorbim pe șleau, că nu e vorba nici despre mine, nici despre tine, nici despre ceilalți, este vorba despre copii, despre tineri. Despre tineri, despre ceea ce învață ei, ceea ce primesc ei și ceea ce creează ei mai departe prin intermediul vostru și al acestui proiect, pentru că până la urmă exact asta face proiectul. Îl stimulează pe adolescent, pe tânăr să creeze o viață mai bună și iar asta mie mi se pare extraordinar. Transmitem un mesaj tinerilor prin intermediul adulților. Deci noi învățăm de la ei și învață de la noi. Așa creștem împreună. Sigur. Și ăsta este și motoul vostru. Exact. DC-ul meu este puterea lui împreună. Așa, exact. Da. Mulțumesc, Oana, mulțumesc foarte mult, pentru că știu că acum suntem pe ceas și nu mai putem să mai stăm. Urmează gala. Urmează gala și trebuie să ajungem în timp acolo. Mulțumesc foarte mult pentru invitație și pentru tot evenimentul ăsta minunat. Cu drag, mulțumesc și eu. 6% din PIB este ținta pe care trebuie să o îndeplinim, eu zic cu toții, pentru a investi în educație și în învățământ. Poate că vom reuși dacă vom vorbi mai des despre educație și dacă vom face mai multe lucruri pentru educație. Vreau aici să subliniez calitatea de reprezentant al Băncii Comerciale Române și de constanțeană, persoane care s-a născut aici, a locuit aici, s-a educat aici în școlile constanțene. Mă bucur că avem astăzi o lansare la nivel național ce se întâmplă la Constanța. Asta este un mare pas și mă bucur să particip. Și vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost astăzi alături de noi. Ați văzut cât de minunat a fost în sală și cu siguranță va mai fi și mai departe. Și eu mi-aș dori să primesc feedback de la dumneavoastră privind acest ghid de dezvoltare personală de la proprii dumneavoastră copii. Până data viitoare, rămâneți în echilibru!